Neața, neața, urșilor, astăzi mai facem un episod din ce mănânc într-o zi la menținere după ce am slăbit 50 de kilograme. Mi-am pregătit aici o cafeluță Jacobs naturală cu două lingurițe de miere de rapiță. Iar aici mi-am pus o linguriță de păstură, pâinea albinelor. Aceasta este, v-am mai arătat-o eu. Toate produsele acestea, picole, le găsiți pe site-ul meu www.mieretvo.ro la prețuri foarte bune și calitatea este garantată. Dacă vreți să fiți și voi puternici și sănătoși ca niște urși, trebuie neapărat să consumați produse apicole, suplimente apicole, exact cum fac și eu în fiecare dimineață și vă garantez că viața vi se va schimba, pentru că aceste suplimente sunt extraordinar de bune. Foarte bună păstura asta. Foarte, foarte bună. Pe mine m-au ajutat foarte mult suplimentele acestea apicole să slăbesc 50 de kilograme și să fiu puternic ca un urs. Și foarte puțină lume știe despre ele. Nimeni din industria fitness-ului nu le promovează. Toată lumea promovează prafurile, promovează tot felul de pastile, tot felul de suplimente, dar nimeni nu promovează aceste produse apicole pentru că sunt habarnici, pentru că habar nu au. Pentru micul dejun mi-am pregătit 3 feliuțe de pâine, am pus 100 de grame de muș file din acela la folie și 3 felii de brânză de oaie. Brânza de oameni. Mai avem un ou fiert aici și o roșie enormă de la noi din solar. Nu știu dacă se vede cât de mare este roșia asta, nu cred că vă mai dați seama, dar era enorm, era cât pumnul meu, cred că avea 300-400 de grame. Mă bag să mănânc urșilor pentru că mi s-a făcut foame, a trecut o oră de când m-am trezit, am terminat de băut cafeluța. Vă urez poftă bună și ne vedem la următoarea masă. Ia vino încoace, nebunule, Rosto. Ce energie ai, nebunule, te-ai făcut bine. Hai să facem pași, hai să alergăm. Hai. Hai să alergăm, părțulete mic. Ia uite-l ce energic e. Ia uite-o și pe asta, a venit și cățeaua. Hai, Maia, hai. Hai, fată, mai cu energie. Acum nu mai mănâncă asta, nu știu ce are. De nu mai vrea să mănânce, uitați ce burtică trasă are. Ce, fată? Ce? Dar văd că se simte bine, dă din coadă. Numai că mănâncă foarte puțin, poate de la căldură, habar n-am. Hai, fată, hai. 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 Hai, fetițo, hai să mergem. Haide, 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 hai. Hai. Hai, prățișor, aleargă. Aleargă. Ia uite-l ce aleargă. Ce vesel e. Părți! Hai, Rosto! Rosto! Cuțu, cuțu, cuțu. Hai înapoi! Ia uite pe Maia. Maia a rămas acolo. Maia nu vine. Maia n-are treabă. Hai, Maia! Hai, fetița! Haide! Hai! N-are treabă, mai. Ăsta mic e mult mai vioi. Părțișor! Părți! A venit și Maia. Hai, Maia! Hai, fetițo, hai! Hai, hai! Hai, așa, aleargă! Așa, fată, așa! Bravo! Bravo! Uitați cât de mari s-au făcut tufele astea de dovleci. Nici nu se mai vede gărdulețul. Au invadat naiba tot. Ca să vedeți așa mai pe wide. Deci uitați-vă un pic cât de mari s-au făcut. S-au înmulțit în ultimul hal. Avem o grămadă de dovleci. Și dovlecii sunt foarte buni pentru că au foarte puține calorii. Foarte puține. Până în 30 de calorii pe 100 de grame. Și zucchini, și dovlecii aia subțiri, adică și lungi. Și cei de plăcinte, plăcintarii. Da? Foarte puține calorii. Rostul nu se mai vede. A intrat pe acolo. Mă, nu se mai vede ăla. Mai nu poate să intre, că e prea mare. Dar când se uită, a ridicat așa capul. Se uită așa într-o parte. Ce, fată? Ce? Te duci să-l ajuți? Te duci să-l ajuți? Uite cum stă. Ce atent e. Ok, haide să facem o pauză de fructe. Dar mai întâi haide să le adunăm direct de aici, de la sursă. Avem piersici foarte bune și foarte șmechere. Hai să ne luăm și noi câteva. Direct de la sursă, așa din copac. Deci mai proaspete de atât, nici că se poate, urșilor. Foarte bune piersicile astea. Sunt extraordinar de dulci și de proaspete. Ia uite, mai e una aici făcută coaptă. Așa, am luat 4 piersici, haideți să le spălăm și să le mâncăm.
să facem o pauză așa, să ne vitaminizăm. Ia uitați, urși mei, le-am spălat, avem aici 4 piersici. Este timpul pentru o gustare, facem și o pauză de la cardio și continuăm după aia. Piersicile, nectarinele, merele au undeva la 40 și ceva, 45, 48, până în 50 de calorii pe 100 de grame și sunt extraordinar de bune. Mai ales dacă le aveți așa proaspete cum le am eu. Într-adevăr, nu sunt piersici din acelea mari, imense, cum sunt în comerț, cum le găsiți în comerț, dar sunt mult mai gustoase și mult mai bune decât acelea. Foarte bune. Foarte dulci, foarte aromate. Nici nu se compară cu alea care le luăm din supermarket, vă garantez. Nu știu câte calorii avem aici pentru că nu le-am cântărit, dar nici nu mă interesează pentru că au atât de puține calorii fructele, încât nici nu trebuie să stai să-ți faci griji câte sute de grame mănânci, câte calorii au. Dacă e fruct sau legumă, e safe, puteți mânca câte doriți voi. S-a făcut ora 5 urșilor și este timpul pentru a doua masă cu proteină. Avem aici o ciorbiță, avem un colț din ăsta de pâine. Hai să punem și niște ardei iute, pentru că ciorbița asta este de pui și este dulce. Și avem niște ardei din ăsta iute, așa, la borcan, la țet. Haideți să vă arăt aici ce carne avem. Mi-am pus o aripă din asta mare și o, cum se numește asta, o pipotă. Ia să aprind eu blițul, să se vadă mai bine. Așa. Da, ia uitați, avem o pipotă și o aripă. Și multă fidea, după cum puteți vedea, și multe legume. Morcov, ardei roșu, probabil care și ceapă și roșii. Da, avem ceva cărniță. Cam asta este a doua masă pe ziua de astăzi. Vă urez poftă bună tuturor. Foarte bună ciorba asta, urșii mei. În ultimul timp nu prea mai am mâncat ciorbe, nu prea mai am mâncat așa corect. Am mâncat foarte multe prostii, am mâncat foarte multe fast food-uri, dulciuri, ciocolată, prăjeli. Și am cam uitat să mănânc ciorbă. Ia uitați, a mai rămas și aici niște pâine. Vedeți, n-am mâncat toată pâinea. Dar nu este nicio problemă pentru că și astăzi am în program să mănânc niște chestii mai bogate în calorii așa. Haideți să mergem să ne pregătim pentru că trebuie să plecăm la Vâlcea, avem de dus o comandă de miere, mai facem niște cumpărături și apoi ne întoarcem cu următoarea masă. Ia uitați, avem 4 sticle de pulpă de cătină cu miere, ceva extraordinar, ceva foarte, foarte bun. Asta este sănătate într-o sticluță. Toate produsele apicole sunt foarte, foarte sănătoase, da? Și trebuie să consumați și voi dacă vreți să fiți puternici și sănătoși ca niște urși, exact ca și mine. Ia uitați ce mai avem aici, un borcan de miere de salcâm la 1 kg, miere premium, miere premiată la târgurile naționale și internaționale apicole. Foarte bună miere asta. Și aici mai avem 2 borcane de miere de mană, miere de mană de brad, extraordinară și mierea aceasta. Ia uitați, ceva extraordinar, calitate foarte, foarte bună. Și dacă vreți să comandați și voi și nu sunteți din Râmnicu Vâlcea, intrați pe www.mieretv.ro și comanda va ajunge la dumneavoastră acasă prin fan curier în 48 de ore. Dacă sunteți din Vâlcea sau Băbeni, vă aduc eu comanda acasă să mai economisim niște bani la transport. Mi-am luat niște sucuri noi, urșilor, ia uitați, de la Carrefour, Mirinda mix cu gust de căpșuni, afine și pepene roșu. Am băut, nu e cine știe ce, ca să zic așa, e bun, dar nu e cine știe ce. Și aici avem un Mirinda mixit cu gust de măr și kiwi. Din ăsta n-am încercat, haideți să vedem cum este, pentru că sunt foarte curios. Da, am băut și din ăsta, ce pot să spun că nu e cine știe ce. Nu este deosebit la gust, zici că bei tec așa. Haideți să vedem și câte calorii are. Ia uitați, are 24 de calorii pe 100 de mililitri. 59 pe 250, asta are 500 de mililitri, adică sticla asta are în total 120 de calorii. 118 calorii mai exact. Destul de mult, mai bine beau sucuri zero, pentru că acelea nu au calorii deloc. Însă am vrut să le testez și pe astea, sucurile astea de la Mirinda. Am înțeles despre ce e vorba, nu sunt cine știe ce. Wow, ia uitați, ăsta de pepene are decât o calorie. Ăsta chiar merită. Cel puțin din punct de vedere al caloriilor, are mai puține calorii. Adică practic e zero. Deci ăsta este zero zahăr, dar nu scrie pe zero. În schimb la calorii, văd că are, mă rog, calorie, 2 calorii pe 250, deci toată sticla asta de 500 are 4 calorii, aproximativ la fel ca sucurile zero. Iar celălalt are 24 de calorii, dacă mai țin eu bine minte, ia uitați, aproape am terminat, 24 de calorii, are mai multe, dar să știți că are mai puține decât un suc normal, deci dacă luați un suc, un Pepsi sau o Cola sau o Fanta normale cu zahăr, acelea undeva la 44 de calorii pe 100 de mililitri. Ăsta are aproape la jumate, ceea ce e ok, dar nu unde a ajuns de ok față de cele cu 0 calorii sau, mă rog, o calorie, două, da? Ia uitați, urșii mei, ce am găsit la Carrefour. Ciocolată de la M&M's. Erau de 3 feluri, însă i-am luat de 2 feluri.
Hazelnut și chocolate. Să vedem câte calorii are. Ia să vedem noi aici, dacă ar focaliza asta, ar fi extraordinar. 550 de calorii pe 100 de grame. Și aici 547, deci asemănător, 550 de calorii. Dar chestia este că are 165 de grame ciocolată, asta ia uitați. Deci nu este o ciocolată normală, este o ciocolată mult mai mare, 165 de grame, da? Amândouă. Haideți să vedem cum sunt, dacă sunt bune, dacă merită, care e mai bună. Ia uite ce mișto arată, s-a cam topit, dar două căsuțe au scăpat. Sunt ștanțate așa cu M de la M&M. Hai să vedem cum e. Da. Super bună. Foarte, foarte bună. Ciocolata e fină. E super bună. Și cred că e nouă, pentru că n-am mai văzut până acum. Și știți cum fac eu când văd ceva nou, da? Trebuie să cumpăr, trebuie să mănânc, trebuie să gust, pentru că sunt foarte pofticios. Foarte, foarte pofticios. Asta cu hazelnut, foarte bună. Ok, haideți că am desfăcut-o și pasta. Ciocolata cu ciocolată. Cu chocolate. Ia uitați ce mișto arată asta. Asta nu se topi chiar așa tare. A rămas mai întreagă. Foarte interesant. Hai să vedem cum e. Mamă. Bună și asta. Da. Foarte bune amândouă. Prețul e destul de mare. Nu mai știu exact cât a costat o ciocolată. 9 lei, 12 lei. Chiar nu mai știu exact. Dar sunt foarte bune. S-a făcut ora 9 seara, urșilor, și pentru a treia masă pe ziua de astăzi avem un bol imens cu paste. Paste bolognese am făcut în seara asta. Avem aici parmezan pe deasupra. Haideți să le amestecăm un pic. Este foarte mare bolul ăsta. Am pus 200 de grame de paste crude. Paste nefăcute, da? Asta înseamnă vreo 700 de calorii. Numai pastele. 700 de calorii plus sosul, plus parmezanul. Cred că ne ducem înspre 1000 de calorii ce avem aici. Foarte multe calorii, dar mi s-a făcut foame, vreau să mă țină până la noapte, să vedem la noapte dacă mai mănânc ceva, dacă mi se mai face foame, o să mai mănânc ceva. Ia uitați cât de bine arată, mamă ce îmi plac pastele, îmi plac foarte, foarte mult pastele astea bolonieze. A, și încă ceva urșii mei, de ce zic că are vreo 600-700 grame porția asta de paste? Pentru că pastele își triplează volumul, își triplează greutatea pentru că suc foarte multă apă, da? Deci 100 de grame de paste, după ce le fierbeți, o să aibă vreo 300 de grame. Și dacă am pus 200 de grame de paste, înseamnă că au 600 de grame doar pastele. Plus sosul, am pus un borcan de 400 de grame de sos, din acela de la Barilla. Dacă stau să socotez mai bine, avem 1 kg de mâncare, da? S-a făcut ora 1, noaptea urșilor, și facem cartofi prăjiți pentru ultima masă. Mâncarea preferată a românilor, cartofi prăjiți cu cârnați prăjiți. Avem cârnați oltenești, etichetă curată, 90% carne, peacock de la Lidl. Haideți să vedem câte calorii au ăștia. Deci toată punga asta are decât 350 de grame, probabil că o să folosesc decât 2 cârnați, vă dați seama. Și pe 100 de grame au 283 de calorii. Sper să se vadă. Aici avem decât 3 cartofi și vreau să vă arăt doar cât de mult se fac. Se înmulțesc foarte mult. Eu tai foarte subțiri să se facă mai repede, pentru că dacă îi tai mari, îți crește barba lângă ei. Se fac foarte, foarte greu cartofii prăjiți. De când am terminat cu slăbirea, mi-am făcut destul de des cartofi prăjiți acasă și am căpătat așa oarecare experiență. Și credeți-mă, se fac foarte greu dacă nu îi tai subțiri. Deci nu avem foarte mulți cartofi, avem decât 3 cartofi și sunt micuți, da? Să vă pun așa pumnul meu, să vedeți cam cât sunt pe lângă pumnul meu. Deci sunt foarte, foarte mici. Nu trebuie să mănânc acum 1 kg de cartofi prăjiți. Mai ales că ăștia au și foarte multe calorii pentru că sunt prăjiți. Cartoful așa nu are foarte multe calorii, are în jur de 85 de calorii pe 100 de grame. Este foarte bun și pentru dietă. Eu am mâncat foarte mulți cartofi când am slăbit cele 50 de kg, dar îi făceam la cuptor, fără ulei, da? Fără prăjeală, fără grăsime. Și aici avem și ciocolatele. Haideți să vă arăt câtă ciocolată am mâncat. Ia uitați, din asta am mâncat mai mult. Asta cu hazelnut și asta cu ciocolată, ciocolată cu ciocolată, am mâncat mai puțin, da? Deci cam asta este porția de ciocolată pe care am mâncat-o astăzi. Nu o să mai mănânc după ce mănânc masa asta de seară, pentru că vreau să bag și o bere, două. Și vă dați seama, după aia nu o să mai meargă ciocolata după bere. Haideți că revenim cu masa după ce o pregătim, aduc și berea și vă arăt tot. Acum când sunt cartofii aproape gata, vedeți, am pus și cârnații aici în tuci și se fac toți așa la oaltă. Ia uite ce fain arată. Și nici măcar nu am curățat cartofii de coajă. Dar arată superb. Ce ziceți? Sunt aproape gata. Îi mai las un minut și îi scot. Gata.
Ia uitați, urșilor, i-am scos, arată extraordinar de bine. I-am și tamponat foarte bine cu niște șervețele din astea de bucătărie. Haideți să vă arăt, să vedeți cât ulei am scos din acești cartofi. Foarte, foarte mult. Asta e dublu și asta e una singură. Ai, oricum, am scos foarte mult ulei, dar să știți că o să inec în sos de usturoi cu maioneză, așa că grăsimile le adăugăm la loc. În fine, avem aici așa un iver, sos de usturoi. Deci ăsta mi se pare cel mai bun sos de usturoi. Avem mai multe sosuri, pentru că v-am zis că în ultimul timp am tot mâncat cartofi prăjiți. Avem sos de usturoi de la KFC, dar nu prea mai îmi place ăsta, mi se pare așa, o maioneză acră. Am încercat și ăsta de la Maggi, sos de usturoi, slab de tot. Are aromă de niște ierburi, așa, are niște ierburi prin el și este prea pronunțat și nu se simte gustul de usturoi. Așa că ăsta este câștigătorul, să știți, dacă vreți să căutați un sos de usturoi bun prin comerț, ăsta este foarte, foarte bun. Haideți să punem acum niște sos de usturoi. Hamă! Așa. Hai că mai îmi pun eu după aia dacă e. Dacă mai trebuie. Și vreau să punem și ketchup. Pentru că îmi place să mănânc și cu ketchup din ăsta picant. De la Tommy. Ia uitați ce mișto iese aici. Facem o ciorbă așa. Cu multe sosuri. Cam asta este ultima masă, urșilor. Vă doresc poftă bună. Iau și o bere din asta Tuborg. Noroc, poftă bună și somn ușor. Cam asta a fost încă o zi la menținere în care v-am arătat toate mesele.